Primii cetățeni români care aveau să plătească în urmă cu 24 de ani, într-o zi de 17 decembrie, tributul lor de sânge, aveau să fie timișorenii. Exemplul bănățenilor de a ieși în stradă, alungându-și teama de gloanțe, a fost urmat în zilele fierbinți de decembrie de toată țara, scopul revoluționarilor, acela de a alunga de la conducerea țării comuniștii și pe Ceaușescu, fiind îndeplinit. Ceaușescu, caput! La aproape un sfert de secol de la evenimentele din decembrie 1989, membrii giurgiuveni ai Asociației 22 decembrie cer să se respecte memoria eroilor, au câteva nemulțumiri și solicită un monument la Giurgiu pentru cinstirea eroilor Revoluției. M-aș referi la modul în care suntem tratați. Mulți spun că suntem plini de privilegii și de fapt ele nu există. Din contră, cred că am meritat puțin respect pentru curajul nebun care l-am avut, am ieșit în stradă. N-am stat ca alții sub plapumă, eu știu, sau cu valiza făcută, ceva de genul ăsta. N-avem un monument al Revoluției, nu al revoluționarilor din Giurgiu. Constantin Sima, președintele Asociației 22 decembrie, consideră că prin sprijinul autorităților locale și județene, în curând, monumentul solicitat la Giurgiu va fi realizat.